Știți de ce lupul nu a vrut să mănânce pe scufiță? Pentru că nu era mulțumită cu trupul acesta, ci voia să-i mănânce toată viața veșnică. Are niște probleme foarte delicate. De exemplu, ce mamă care își iubește fata o trimite singură prin pădure la bunica? Singură. Cu riscul de a se pierde, că zice, ai de risc să nu te pierzi cumva. Deci un risc foarte mare. V-ați trimite copilul singur prin pădure? Nu. Asta e o întrebare. După aceea, altă întrebare. Păi dacă știi că sunt lupi acolo, asta e lupi în pădure și îți trimiți copilul singur. Iar o mare problemă. Altă întrebare. Care lup stă și se sfătuiește cu copilul? Unde mergi? Ce faci? Păi lupul ce vrea? Să-l mănânce. De ce nu l-a mâncat atunci? De ce a așteptat? Să meargă mai departe, până la bunica, să mănânce și pe bunica. Nu mânca direct copilul. Nu, altă întrebare. Mai sunt câteva, dar o să vi le spun pe parcurs. Hai să vă spun. Știți care e persoana care iubește foarte mult pe copilul lui și îl trimite pe în pădure singur să se descurce? Dumnezeu. Da, asta face Dumnezeu cu noi. Ne trimite în lumea asta printr-o pădure în care știe că sunt lupi, să ne descurcăm singuri. Nu gândiți-vă așa. Noi suntem trimiși ca și scufița roșie. Ca să dobândim ce? Luați pe bunica chipul vieții cele veșnice. Ăla trebuie să-l dobândim. Să ajungem, să trecem prin pădure, să scăpăm de lup și să dobândim viața veșnică. Dar ne dă și în traistă, știți? Știți ce i-a pus mama în traistă la scufița roșie? Că eu am fost revoltat când am citit prima dată. Măi, îl citeam la fetele mele altfel povestea la început. I-a pus cozonac și pâine. Nu, i-a pus cozonac și vin. Dom'le, ce-s? Vin la un copil? Să dea alcool la un copil? Cum se poate așa ceva? Și la bunica? Păi la bunica ce trebuie să bea vin? Dacă e și bolnavă, săracă. Dacă e antibiotice, îi face mai rău. Păi nu, acolo știți cum? Ăla e simbolul împărtășaniei. Nu-i deloc întâmplător. Ca și merinde pentru viața cea veșnică. Și acum atenție. Știți de ce lupul nu a vrut să mănânce pe scufiță? Pentru că nu era mulțumită cu trupul acesta, ci voia să-i mănânce toată viața veșnică. No, aici e problemă. De asta de vorbă cu ea. Ăsta e lupul, cel înțelegător îl numește una dintre rugăciunile a împărtășanii. Să nu ne prindă lupul cel înțelegător. Lupul care înțelege. Bun, dar ce zice mama? Să nu te abazi nici la dreapta, nici la stânga, ca să nu te pierzi. No, Dumnezeu ne dă o cale, calea vieții cele veșnice, cu Duhul Lui. Cum să nu te abazi nici la dreapta, nici la stânga? Când vezi flori frumoase și ciupercuțe, știi ce-s astea? Astea-s păcatele dulci. Ai, dar trebuie un pic, dar nu un pic să gusti din ele. Că dacă scufița n-ar fi păcătuit, s-ar fi dus direct la bunica, ar fi luat viața veșnică și toată fericirea lupul n-avea ce să-i facă. Când începem să păcătuim, că la urma urmei aici e lupta pe care o ducem noi de când ne botezăm. Cum să scăpăm de lup și să nu ne păcălească, să nu ne înșele, pentru că ăsta e viclean. Zice Mântuitorul, nu vă temeți de cei care ucid trupul, dar sufletul nu, ci temeți-vă de aceia care și trupul și sufletul pot să vi-l arunce în ghenă. Asta e păcatul. Ăsta e iadul care vrea să ne înghită pe noi, să ne mănânce. Bun, se duce lupul la bunică, știu, o mănâncă și după aia se bagă în patul ei. Asta e înșelăciunea lumii. Diavolul se preface că el este bunică, că el e viață veșnică, că el e fericirea adevărată. El se preface. Și când își pune omul întrebări, el are niște răspunsuri pregătite, care mai haioase, dar pe mulți îi convinge. De ce are ochii așa de mari? Ca să se holbeze la televizor și la calculator, nu? Nu de aceea sunt așa de mari. Nu? De ce are gura așa de mare? Ca să te înghită mai bine. Ei, minciuna asta a unei false vieți pe care ne aduce lumea nu e altceva decât păcăleala diavolului, care caută să înghită și pe cei aleși. Dar parcă iară seamănă că vine vânătorul
Și mă gândeam, oare cine o fi vânătorul ăsta? Știți, troparul rusalilor zice, binecuvântat și Hristoase Dumnezeul nostru, cel ce prea înțeles pe pescare i-a arătat, trimițându-le lor Duhul cel Ceresc, și apoi zice, și prin trân și lumea ai vânat. Pe cine e vânătorul care vrea să vâneze lumea? Cum să o vâneze? Păi nu să o împuște. Vrea să o vâneze, adică să o prindă pentru împărăția Lui. Ăsta e Hristos. Hristos vine și spintecă pântecele lupului. Zic părinții biserici că Hristos a coborât la iad și a spintecat pântecele iadului și a tras afară de acolo pe cine? Pe toți cei din Vechiul Testament, pe toți cei care i-a înghițit iadul, i-a mâncat iadul. Mi s-a părut foarte faină povestea asta cu fiții roșii, dacă o înțelegem așa.